doamnelor și domnilor, i-am solicitat domnului președinte al Camerei Deputaților dreptul la replică în baza articolului 154, litera 4, în conformitate cu prevederile legate de drepturile deputaților la moțiune, iar la o moțiune sunt aceleași drepturi care se aplică în articolul 154, adică dacă se lansează afirmații defăimătoare la adresa unui deputat, președintele are obligația de a da dreptul la replică, așa că mulțumesc că respectați regulamentul. Deși într-o intervenție anterioară m-ați anunțat că nu-mi dați dreptul la replică. Dar cred că regulamentul este întotdeauna un document care trebuie citit și obligația fiecărui dintre noi este să fie respectat. Am să spun doar câteva lucruri. În urmă cu aproximativ 8 ani de zile, a fost un premier și un deputat care m-a amenințat cu pușcăria folosind același nume de persoană pe care dumneavoastră l-ați folosit. Și tare sunt curios, dacă mai veniți o dată la microfon, să spuneți colegilor deputați de unde știți lucrurile astea despre un om care își execută o pedeapsă privativă cu libertatea și care stă într-un penitenciar și cum aveți dumneavoastră informații despre ce face o persoană care este în detenție. Dar chiar sunt curios dacă aveți această minimă decență de a explica cum vă permiteți să proferați amenințări la adresa unui deputat folosindu-vă de informații pe care, dacă le aveți, înseamnă că încălcați legea și că obțineți informații în mod ilegal, iar dacă nu le aveți, înseamnă că mințiți. Despre moțiune, domnul Bode, nu vă faceți că nu înțelegeți. Ca să se testeze dacă este sau nu este plagiat lucrarea dumneavoastră de diplomă pe care ați secretizat-o și chiar dumneavoastră ați spus că ați secretizat-o, de altfel nici acum nu se găsește la bibliotecă, decât într-un format în care nu poate fi duplicat, deși dumneavoastră ați publicat și o carte la o editură a celui care v-a fost șef de doctorat. Trimiteți-vă teza la CNATCU pentru ca singura instituție legal abilitată cu dreptul de a constata dacă într-o lucrare este sau nu este plagiat, este CNATCU. Trimiteți-vă teza la CNATCU să se pronunțe CNATCU asupra tezei dacă sunteți atât de convins că n-ați plagiat. Mulțumesc, domnule. Doi, în ceea ce privește problema licitațiilor. Domnul Bode, dumneavoastră ați organizat un simulacru de licitații pentru a achiziționa niște mașini care nici măcar n-ați respectat hotărârea de guvern pe care m-ați acuzat că am promovat-o și adoptat-o. Hotărârea de guvern se referea la 300 de mașini autospeciale, nu la 600. Dumneavoastră ați cumpărat 600 de autospeciale printr-o licitație cu dedicație, arătând că în Ministerul de Interne nu se respectă legislația în domeniul achizițiilor publice și că dumneavoastră, care trebuie să fiți conducătorul unor instituții, vă care trebuie mult, să asigure domnul respectarea deputat. Legii, dumneavoastră călcați în picioare legea pentru a face servicii unor prieteni politici. Vă mulțumesc.